Unde o pune sus? Da. Trotineta asta este SpeedXman 9, varianta 2021. Se numește de fapt SpeedXman 9 Up. Singura trotinetă de 48 de volți și 15,6 amperi cu un preț sub 3000 de lei. Și acum o să ziceți, păi da, cum e upgradată dacă de fapt e mai ieftină decât primul model? Termină Cosmin de desfăcut cutia, facem un unboxing și vedem care sunt diferențele. Hai mă, Cosmin, să deschide-o. Nu vrei să dai jos de acolo? Opa! Bravo! Așa, haideți să vedem. Avem o diferență de 400 de lei între cele două modele. Și culmea, primul model e mai scump. Asta se datorează faptului că am renunțat la frâna de pe față, nici etrier, nici manete, e doar suportul cine vrea să-și monteze. Și am înlocuit display-ul cu unul cu design clasic pentru a trage de preț cât putem de mult în jos, dar să păstrăm totuși aceeași calitate. Frâna de pe față am dat-o jos pentru că nu se justifică la acest model de trotinetă, iar din cauza asta cântărește acum cu 1 kg mai puțin. Asta are 16 kg, modelul 2020 are 17 kg. Avem două diferențe estetice între cele două modele. Primul este gâtul mai lung în față pentru a mări stabilitatea trotinetei și al doilea este banda abrazivă antiderapantă care este lipită pe toată suprafața plăcii. Cosmine, ce putere are motorul? 500 de W nominal și 1350 de W în vârf de sarcină. Corect. Ce descărcare are controlerul? 25 de amperi. Corect. Întăritură în placă are? Cum au toate SpeedXman-urile. Da. Corect. Aripa asta de aici e rezistentă? Ține la orice. Hei, hei! Ține la ploaie, nu la... Scuză-mă! Pentru cei care n-au văzut review-ul la SpeedXman 9, o să vă reprezint acum această trotinetă ca și cum modelul din 2020 nu există. Avem o aripă rezistentă, avem motorul de 500 de W, pe partea dreaptă mufa de încărcare cu protecție de cauciuc împotriva apei și butonul pentru luminile din bază. Pe partea din spate avem două lumini roșii, pe partea din față avem două lumini albe. În aripă din spate avem LED care se aprinde și când apăsăm maneta de frână. Deci este un stop pe frână. Aici avem doar suspensiile și cu roata, nu mai există etrierul. Aripa, la fel de rezistentă ca cea de pe spate. Un far cu o lumină în fantă, foarte puternic. Aici avem un elastomer care reglează sistemul de pliere. Acum e reglat. În caz că sistemul de pliere prinde un joc, acest elastomer se poate muta mai sus sau mai jos în funcție de caz pentru a elimina acel joc. Plierea este aceeași ca la SpeedXman 9. Dacă desfacem aici cele 4 șuruburi, înăuntru o să vedem o întăritură foarte mare și foarte groasă de aluminiu, care ține sistemul de pliere de sus până jos în aceste 4 șuruburi. Încă un lucru foarte important, pentru că mulți dintre voi mi-ați spus, ați avut probleme cu șuruburile, că se deschid în timp, că de la vibrații se deschid, cad, apar jocuri. Trotineta asta are pe toate șuruburile lock bond. Deci acum nu mai trebuie să apară niciun joc. Bine, apar în ghidon, în asta e normal să apară. Dar în toate celelalte părți unde apăreau înainte jocuri, acum n-ar trebui să mai apară. Etrierul este de la Zoom, la fel ca și maneta. Vine împreună cu un clopoțel integrat. Cauciucurile sunt tubeless, dar au un design puțin diferit. Tot de 9 inch,
tot cu disc de 120 de mm, deci tot același lucru. Nu e mare diferență între ele, diferențele, vi le-am spus, sunt cele două, banda abrazivă și cu sistemul de pliere. Cosmine, avem oameni pe grup care fac Glovo cu trotineta asta, modelul 2020. Ți se pare o trotinetă ideală pentru Glovo? Dacă mergi în treapta a doua, Da. cu 20 de km la oră, scoți 70-80 de km. Am înțeles, dar ca și fiabilitate, ca și, nu știu, Orice trotineta e de reglat. ce să reglezi? Manetele, încep să joace, să desfaci și să regleze. A, jocul de acolo, da, corect. Presiunea în roți, unsă și verificată cel puțin săptămânal dacă faci Glovo. Eu dacă aș vrea să fac mâine Glovo, am 3000 de lei, că atât am momentan, îmi iau una din asta. Ce să-mi iau de 3000 de lei, nu? Cu autonomie mai mare. Nu pot să-mi iau cu Xiaomi. Glovo. Da. N-am văzut pe nimeni cu Xiaomi să facă Eu am Glovo. văzut, avea un Xiaomi și avea toată placa de aici îmbrăcată în poliestir, învelit cu scoci. Cam asta este trotineta. Sfatul meu este să o testați înainte de a o cumpăra sau orice altceva. Urcați-vă pe ea, vedeți cum merg suspensiile pe greutatea voastră. De exemplu, pe față avem 3 suspensii. Vedeți cum se simt. Pe spate avem suspensiile băgate aici de dedesubt, să nu lovim cu piciorul. Tot așa, vedeți cât de rigide sunt, vedeți dacă scârție, dacă ceva la ea, pentru că altfel riscați să nu fiți mulțumiți de produsul pe care îl luați. E mai bine să știi ce cumperi de la început. Ăsta e sfatul meu. Merg secundele. Andrei, trebuia să te dau cu pudră pe față că lucești. Ce putere are motorul? Am uitat cât era oia 1350. Păi bine, te-am pus să repeți, mă. De ce n-avem zăpadă de Crăciun? Ce facem? Puneți. Păi să scoatem din cutie. Păi de ce am pus-o sus?